La mulți ani, iubirea mea. Happy birthday, Melissa! Thank you. Slăină de mâncare. Ia o Mâncare românească. 6 ori mai scump. E mult prea târziu pentru noi. Am luat din nou prietenii și am plecat în locul în care mi-a rămas inima. Vă arătăm că împreună putem schimba vieți. Ne bucurăm de zâmbetele de banană ale copiilor negri. Trăim adrenalina unei nopți într-o mahala periculoasă. Sau, mai bine, vreți să visăm la paradis? De fapt, hai să facem așa. Oriunde vom merge, vă luăm cu noi în locul pe care nu-l vom uita niciodată, Africa. Hei, Amza, ești gata să începem să povestim despre cum a fost în Zanzibar? Da. Zicem concluzia de la început. Ce ne-a plăcut mai mult, Zanzibar sau Kenya? Ei, bun, haideți să dăm niște note atât la Kenya, pentru că toate vlogurile pe care le-ați văzut sunt din Kenya, dar și la Zanzibar. Dacă știți sau nu știți, Kenya și Zanzibar și Tanzania sunt vecini. Noi am făcut cu avionul cam 45 de minute, ceva de genul, din Mombasa până în Zanzibar. La mulți ani, iubirea mea. Mulțumesc. La super mulți ani. A fost ziua Melisei. Asta cred că a fost cel mai nasol lucru care s-a întâmplat, pentru că nu am putut să fim împreună de ziua ei, dar așa s-a nimerit cumva și n-am avut ce face. Oricum, Happy birthday, Melissa! Știți videourile alea cu africani care dansează? I-am fi trimis unul din ăla, da. Dar mai bine nu. Te iubim. Ne pare foarte rău că nu suntem acolo. Îmi pare foarte rău că nu sunt acolo să-ți fac tortul. L-am făcut eu, cam tutorialul. Da, așa scump erați amândoi și tu și Amza. Dă-mi pup! Vreau să te duci un pic până la mine în cameră. Ba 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 ba. Unde? Așa, deschide sertarul. Sertarul din comodă, da, ăla deschide-l. What? Eu deja știu. Ok. Sper să-ți placă. Un lănțic de aur. Ce drăguț e, what? Deci e perfect, am o cruciuliță aurie. Știu. Și e perfectă pentru asta că n-aveam Știu. lănțic. Știu. Și e și din aur, ce drăguț Da. e. I love it. Și e și mărimea perfectă. Deci nu vezi? Da. Mulțumesc așa de tare, sunteți așa scump. Și chiar că e perfect. Vreau să văd ce mărime are. Ce-i fain e că e un cadou care nu-și pierde valoarea, Da. și dacă nu mai ai bani, ți-l duci la amanet. Legat de restaurante, este mai fain în Kenya, este mai fain în Zanzibar. Aș zice că restaurantele de pe plajă sunt mai scumpe în Zanzibar, nu foarte mult, dar sunt mai scumpe. Bineînțeles că în Zanzibar este mult mai ieftin decât la noi, la mare, în România, dar comparându-le astea două, da, e mai scump acolo. Dar ce ai în Kenya și nu am văzut să fie în Zanzibar, sau cel puțin n-am găsit noi, este sistemul ăsta de bucătar personal în vilă. După cum ați văzut în videourile anterioare, sunt multe vile care deja includ bucătarul și plătești numai produsele la supermarket, care sunt mai ieftine decât în România, și cumva overall, da, în loc să dai câte 20-25 de euro pe un meniu de persoană, poți să dai 25 de euro pentru două familii, ca să economisești. Și asta este, Kenya câștigă un thumbs up în faza asta. În seara asta este sărbătoare, așa că mâncăm un lobster mare. Deci foto. Adevărul e că n-am mai mâncat de mult lobster. Asta este ton. Asta este doradă. Dar uite cât de mare e. Noi suntem obișnuiți cu de-alea mici, așa. Și asta este red snapper.
Foarte gustos resnapperul, calamar, prawns. Bă, da, tonul cât e de... Ce vine să mulgi din el așa. Da. Ce bine arată. Asante sana, asante na wewe pia. Chance na wewe. Ce ți-ai comandat acolo, baby? N-am mai mâncat de foarte mult timp paste Da. și mi-am comandat paste cu shrimp, doar că... Cu prawns, de fapt. Da. Și mai Da. gigantic. Adică cu creveți mai mari puțin tăiat. Tot platoul ăsta pe care îl vedeți voi acum, da, aici pe plajă, în buricul târgului în Nungui, a costat 70 de lei. Foarte bun. Foarte bun. Se pare bun? Da, e genial. E bun. Gândiți-vă că suntem în Zanzibar, unde este foarte, foarte turistic. Prețurile sunt foarte sus față de Diani și față de Kenya. Da, E o diferență foarte mare. Noi suntem mai pe Diani un pic. E mult prea turistic pentru noi, pe lângă că este foarte mult dezmăți, efectiv. Cel Vezi puțin în zona asta de femeile foarte, foarte dezbrăcate. zona asta de Nangui, cum mi se zice, partea de nord, exact nordul, maxim al insulei, are atmosferă de mare ca la noi în România. Adică lumea se îmbracă frumos seara, iese pe faleză, găsești tot felul de vânzători cu tot felul de chestii de genul ăsta, restaurante, așa. Eu nu mă prea omor după stilul ăsta, dar la cât de colorată este toată călătoria noastră în Kenya, parcă nu. Merg 4 zile, ca asta stăm în partea asta de nord. Asante sana. Hamza, hai că am cumpărat niște chapati de pe stradă. Deci chapati este o mâncare super tradițională africană, nici nu știu cum să o numesc, un fel de pâine clătită. E bun. Ia gustă. Nu pot. Te rog, de ce? Că este de pe stradă, nu pot. Mă las să te pup de seara. Asta. De obicei când mănânc chestii din asta care nu-i plac, zice nu mă mai pup niciodată. Niciodată, doar atunci când se duce. Noi acum suntem în Nungui, adică în partea de nord a insulei, apoi vom merge la Jambiani, în partea asta de jos, iar apoi urcăm un pic mai sus, tot pe coasta de est, la Kiwengwa. Vedem 3 plaje pentru voi. Nungui este din start mult mai aglomerat, mult mai animat, e un fel de Mamaia, ai impresia că seara ieși pe faleză și te simți ca la noi, lumea se pregătește frumos, e atmosfera aia mai de clubăreală. Noi nu prea suntem cu chestia asta, ne place mai chill sau ne place animat, dar de fapt animat din punct de vedere cultural, nu neapărat turistic, cum e aici, pentru că pun boxele afară, dau drumul la muzică și da, restaurantele sunt faine, vrei să ieși în oraș, dar atmosfera asta pentru noi nu este un plus. Unora le place, asta e. Eu aici, eu și toată familia mea, că în numele lor vorbim, am zice că am dat un thumbs up Keniei mai mult decât Zanzibar. Dar nu înțelegeți că în Kenya este plictiseală dacă vă place animația. Nu, dar nu este atmosfera aia de faleză, să o numim așa. Pană de curent! Ce fain! Adevărul e că ne place aici, dar e așa mare gălăgie că e atmosferă de club exact lângă noi și ne-a cam obosit. E prea frumos ca să nu fie aici, dar e prea enervantă muzica. Și cum în Zanzibar este pană de curent în fiecare oră, fără exagerare, poate și de 5 ori într-o oră. Mama, acum că e puțină liniște, este absolut superb și eu putem arăta și vouă cum este bucățica asta de plajă din Ningui.
În Ungui am stat fix în buricul târgului la 100 de metri de plajă. A fost o locație foarte faină, Babalao. Sincer ne-a plăcut foarte mult. Băbălău, da, așa o numeam noi. Sincer, camerele sunt mai... nu sunt așa faine, dar acolo atmosfera, gazda, ideea este că te retragi și cumva când intri în curtea ta acolo cu totul e mai chill, mâncarea este bună la restaurant și faină, prețul nu a fost mare. Pentru cazarea asta zic Zanzibar, thumbs up, ne-a plăcut foarte mult. Băgăm un Remi, așa, ca bătrânii la Costinești. Cine era? 7 lele e super. Lasă-l acolo. Lasă-l, l-ai luat. E rândul meu. 8. N-am ce să fac cu ea. Bă, nu te uita la mine în cărți. Hai, Ia, du-te la tine acolo. Hai. Cine? Tu ești, Amza, ia. Da? 11. Mamă, ce perfect a venit. Și o să și cobor. Jucăm un Remi așa de plictiseală, adică dacă tot ne simțim la Eforie Nord, pentru că este varianta Eforie Nord de Zanzibar, atunci să și băgăm un Remi, că se potrivește. Hai, mă. A, uite că am zis coboară. Dar trebuie să ai și culoare. 10, 11, 12 și trebuie să ai și culoare. 2, 2, 2 de aceeași culoare. Sau, uite, ai. Coboară și asta, uite. Bravo. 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 Ce-a învățat? Ce a învățat Amza să joace Remi? Ne-am jucat acasă de câteva ori și acum am învățat bine de tot. Știi ăla cu This is Sparta? Ce? This is Sparta! A venit Salvamaru. Da. Da. Ți-e dor de fete? Da, Da. foarte tare. Foarte, foarte Da, tare. astăzi ne sună Melisa plângând. Tata, this is Sparta! Deci cred că proprietarul ăsta de așteptă să plecăm. Din nord ne mutăm la Jambiani, o plajă mult mai chill, mai liniștită, cu un renume foarte bun. Iar acolo urma să ne întâlnim cu prietenii noștri Liviu și Emma. Ei vin din România după o lună de zile în care noi am fost plecați și ne intersectăm în Zanzibar pentru 6 zile. Hai să vedem ce ne-au adus din România. Thank you. Mă enervează parcă paiul, că mie îmi place să-l apăs așa ăla de plastic. Și uite, am spart dinții. E foarte frumoasă locația. Prima impresie este una călduroasă, faină. Da, Am e auzit că este mai boho, ieftină. după cum se numește. Ca și Zona Jambiani. Zona Jambiani este mai ieftină decât zona Nungui. Așteptăm să fie camerele gata pentru că am venit puțin mai devreme. Și să nu uităm, o să vină Liviu și cu Emma, cu forțe noi, cu energie, cu distracție nouă, cu chef de viață, cu așa mai departe. Noi deja suntem sleiți, obosiți, începe să ne fie dor tot mai mult de casă. Săracul de tine, obosiți. Obosiți doar de căldură, altfel nu. Dorul la Și cu dorul la maxim, da, e blană. Cine vine aici? Hei! Iva! Oh, hai să vedem cum arată în cameră. Cum este? fain. E fain? Ăsta este pătuțul tău. Cum Da? a stricat seif? Da, a zis că cineva a stricat seif-ul, dar nu-i nimic. Oh, ce element de design frumos. Wow, ce mult îmi place. A încercat să-l spargă. Da, ăsta e patul mamii și al lui tati. Aici este gazda, care este foarte primitoare și cară bagaje, chestii. E foarte fain. Și asta e camera lui Iva. Da, vă lasă, a zis că vă ia și pe voi tura asta. Da. E foarte ok. Uite, e și o mașină de scris când vreți să trimiteți o scrisoare acasă. Așa. Aici baia. E ok. Nu mai mi-aduc aminte exact cât a fost locația asta, dar a fost în jur de 50 de euro parcă. Nu mi-aduc aminte pentru că am rezervat-o acum 2 luni. Și avem și pe Liviu și pe Emma care s-au hotărât să se dezică de zăpadă.
A venit în blugi. Este zăpadă, Da. de groasă. Și de ger. Era tot așa al pe jos, doar că era zăpadă, știi? Mamă, șosete, Emma. Mamă, și bluză cu mânecă lungă. Și asta? Dita mai hanoratul. Da. Ce frig veni. Polar. Eu când mă uit în ăsta, arăt ars maxim, pentru că am stat toată ziua la kite așa. Și ieri și azi și m-a bătut Diferență în... de ten, ia uite. Da. Mi-am zis, tu zici că ești bolnav. nu tu, voi. Da. Bine ați venit la noi. E cel mai bun loc unde ar fi putut să fim în perioada asta. Dacă nu știți, de școala Alma, ei sunt directorii Miezul, și miezul. inima. Și a plecat inima în vacanță să se umple de vacanță, energie. da. Și am acum are emoții, că vine Emma. El nu-i la zi cu lecțiile. Bă, și tobă de limbă. A adus și slănină. Ia uite aici. Vânirul din România cu sarmale. Să vezi ce este. Auzi, nu cred. Muștarul crembuștilă nu trebuie să lipsească de la o câmpenească. Miroase România. Ești ce e aici? Aici e jumări. Exact. Jumări de pasta. Exact. Nu de pastă, dar jumări. Ca să ne simțim că au venit neamurile de acasă, din România. Asta este urdă. Și Amza. Și acum întrebarea cheie. Ți-ai făcut temele? Ce-ai crescut? Intră ceva în picior. Ia uite ce-au adus. Ce-a adus aici? Cârnați? Da, nu, dar asta trebuie să o vezi, Cornel. Nu mai mănâncă racatițe ca săracii. Mănânca bogați. Slănină. Vezi aici slănină de mangaiță. Ia uite, mamă. Ia uite cum arată. Cred că puțin avionul ăla. Ia uite, Cornel. Ia uite, frate. Aduc Dar cum te-au lăsat ăștia în Dubai și după aia din Dubai să o aduce aici? În Dubai a pus la frigider. Bă, nu pot să spun cum am adus-o. E secret. Nu puteți spune pe cameră. Facem o de asta câmpenească în Zanzibar. Mă gândesc că vreți să mâncăm acum, nu mai încolo. Dar tu nu mănânci cu tot cu... Suntem pe terasă la familia Mateș, nu suntem în Zanzibar, este doar o iluzie, da? Wow. Deci, Muștar de ăsta, nu știu, urdă. nu fac reclamă, este crembuștilă, e superb. Mamă, deci, jumeri, brânză de burduf, tobă, asta e preferata mea, urdă preferata mea, ceapa nu prea, pentru mine, cârnațul, pâinea, pâinea cum ea, crembuștilă, Na, Corneluș, fericit acum, gata, bucuros că ai ajuns în Zanzibar până la urmă. E fain Zanzibarul. Așa mai bine în Zanzibar. Mâncare românească. Amin! Sunt multe activități pe care le poți face în Zanzibar, poți să noți cu țestoasele, poți să mergi să faci snorkeling, ai restaurante, plaje, plimbări, cu scooter, cu tot ce faci. Dar dacă ar fi să numesc o activitate care ne-a plăcut foarte mult în Zanzibar, a fost să vizităm Stone Town. Dacă nu ești obișnuit cu Africa și nu ai mai fost în Africa, neapărat trebuie să mergi în Stone Town ca să experimentezi cultura locală. Dăm și o tură de Stone Town, adică orașul de piatră. Este capitala Zanzibarului. Primul lucru care te izbește este că nu vezi prețuri la absolut nimic. De ce? Pentru că în funcție de cumpărător prețul este diferit. Am făcut noi un calcul, o diferență de preț între fructele din Kenya și cele din
Zanzibar, mango este de cel puțin 6 ori mai scump. Am încercat banane, deja asta este a 5-a zi de când suntem în Zanzibar, am încercat banane și până acum nu am mâncat banane bune, sincer am mâncat banane mai bune în România. O să încercăm și de aici din piață să luăm, să vedem dacă cumva poate n-am avut noi sursa care trebuie. Parcă totul este totul e la suprapreț. Și asta nu e doar părerea mea acum, sau vreau să sunt eu așa hater. Pur și simplu asta e realitatea. Deci nu ați uitat, nu? Noi suntem în Tanzania. Tanzania este o țară, Tarzania ne ziceam noi, este o țară care este unită de fapt dintre două regiuni. Una, Tanganyika, care este mainland, adică partea de uscat de pe coastă, și Zanzibarul, care este insula. Și s-au unit amândouă și a ieșit Tanzania. Zanzibarul este foarte turistic față de Tanzania. Pe mainland se merge mai mult pentru safari. Cred că asta este activitatea numărul 1 pe care o faci pe mainland, în rest pentru plajă toată lumea merge în Zanzibar. Dar se vede asta și în Stone Town, pentru că este un oraș absolut cumva internațional. O să vezi amprenta europenilor, a arabilor mai ales. Nu știu dacă v-am zis, dar sunt peste 90% musulmani în Zanzibar și vezi iar indieni, deci ăștia sunt predominanți și cumva istoria este superbă. Bineînțeles că nu este ca și în Kenya să ai o experiență culturală atât de autentică, totul este mega turistic. Asta cred că ar fi un thumbs up, un thumbs down pentru Tanzania, că este mult prea turistic. Nu că n-ar trebui să fie, nu înțelegeți ce nu spun, dar ne place mai mult Kenya, că nu este chiar atât de turistică în partea de mare ca și Zanzibarul. Și dacă nu ai fost nicăieri, cum ziceam, este foarte fain să mergi să vezi Stone Town. Este o experiență culinară, culturală, suveniruri, spice-uri, legume, mirosuri, oameni, tot ce vrei tu. Este... O maimuță mică. Wow, ce mică e! Uite-te pe ala cum face? Ăla-i tăticul ei, mă, Amza. Păi, tati, tu-ți dai seama că tu ții în mână o maimuță? Da. Wow! Uite la ea. Mănâncă. Ce e, mă, Iva, mă? Arată și lui, arată și lui. Ce cute e. Wow, uite că a atins-o. Da. Bă, tu îți dai seama că ea își dă seama, mă, că e ceva. Uite acolo o atinge, că nu știe ce e. Wow! Avem voie cu o din asta în aeroport? Nu avem voie. $100. Da? Wow! Hasan. Din șoară. Auzi! Este acidula? Apa de cocos este esențială pentru hidratare. Adică eu am văzut cum ne-a salvat așa în niște situații. De fiecare dată când am luat apă de cocos, ne-am revigorat efectiv. Are o grămadă de proprietăți. Am dat trebuia să ia electroliți și nu putea că îi venea rău. Am avut o sezon ăla de a fost rău. Thank you. Și i-am dat apă de cocos și a revenit extraordinar. Da, îi dau cred că vreo 3 cocoși pe zi. Deci doamna asta face ușile astea sunt speciale, că înăuntru poți să vezi, uite, poți să pui cheile. Foarte faine și aș vrea să cumpărăm și noi una. Ia. Sunt foarte faine toate cutiile. Băi, sunt meseriași la tot ce înseamnă lucru de mână. Sunt cu adevărat talentați și speciali. Din acest moment devii cetățeanul de onoare al Zanzibarului. Ok, mulțumesc. Tocmai am cumpărat o ușă africană
dacă nu avem bani și spațiu în bagaj pentru una din aia imensă, care este absolut superbă, ne-am luat una mică măcar, care este, opa, sorry Rafiki, care este așa. Și eu mi-am luat un băț Este cu un 20 suport de de mii, chei. adică 36 de lei. Exact, e un băț de masă original. Uite, asta e. Și vrem să îl punem în autobuzul familiei. Autobuz la care vă așteptăm și pe voi, dar vă zicem mai încolo. O chestie foarte interesantă, o curiozitate. Genul ăsta de porți au niște țepi în ele montate care sunt puse împotriva animalelor, în special a elefanților, ca să nu poată să intre elefantul, să nu poată să intre în casă. Am zis, bă, interesant, să intre elefantul, what? Nu știu dacă știați, dar Zanzibarul este ultimul loc în care s-a interzis sclavia. Da? Deci acum 120 și ceva de ani, aici încă se vindeau sclavi. Îi țineau la piață, în lanțuri, ca pe animale. Cât timp a fost cu familia Hârlea, prietenii noștri Adiana, Aian, Ada, am fost tuls. Dar după ce a trecut o perioadă, ei au plecat, noi am rămas singuri, am început să-mi crească părul și am găsit un frizer acolo lângă mine. Îmi place să experimentez chestia asta cu frizerul. Ideea este că, mai ales în părțile astea, ăștia nu știu să tundă decât păr creț, nu iese bine, dar e fain să mergi acolo pe... Am zis, aici a venit frigul peste noi, chiar alalteri, a dat o zăpadă la noi la Brașov, mega moai mamă. Bun, hai să vedem cum este la tuns. Știi că veți pleca mai mult timp de acasă. Trebuie să încep să-i considerare și partea asta ca cursul. Deci e un salon fain, cu toate condițiile. Nu m-a spălat pe cap înainte, dar... Ideea e că e treabă bună. Mi-am ales aici. Am avut mai multe freze din care să-mi aleg. Acum ne vom muta la Chiwenga, mergem puțin spre nord, tot pe partea de est. Apropo, când vii în Zanzibar, aterizezi pe aeroport, lângă Stone Town, pe partea de vest, dar de fapt toate plajele frumoase sunt de la nord până la sud, pe partea de est. Asta este ultima cazare la care am ajuns. Am avut cea mai mare emoție pentru locul ăsta, pentru că știam că este o casă pescărească gen, undeva pe plajă, fără aer condiționat, fără geamuri, unde dormim noi cel puțin, fără geamuri, fără pază. Am înțeles că ar fi o pază pe aici, ceva așa, dar zis că trebuie neapărat să ne încuiem, singur că noi suntem prima pază. Și nu, aveam emoții de toate astea, avem o baie, adică noi trebuie să coborâm de sus până jos la toaletă. Avem un living drăguț, suntem chiar pe plajă, asta ne-a făcut să o luăm. Hai să vedem, deci avem o zonă de living, să o numim, este foarte faină. Avem masa, aici o să luăm masa, oceanul direct în față, grădina, chilling out is allowed. Ușile în Zanzibar sunt absolut superbe, parcă fiecare are câte o poveste. Și aici este căsuța. Aici intrăm, avem o mică kitchenetă. Avem prima cameră, Cornel cu Olivia. Ia uite, Cornel și-a făcut cuibul. Camera se numește Pole Pole, adică ușor, ușor, slow down. Sunt să nu intre. Da. Dați-vă tu, te-ai plimbat? Te-ai plimbat? Cum a fost o lună? O lună? Ai crescut aici în Africa? Da, ai crescut. Negru Sobungi. Păi nu, e un specific. Vrea la mine. Vrea la mine. Hai la mine. Hai la mine. După aia avem camera lui Liviu și a Emei. Jumbo. Da, camera Jumbo. Stai că aici e frumos. Aici e... Asta e camera îndrăgostiților. Da. Rămâneți până la final că Liviu face 40 de ani. Și o să vă spună cum te simți la 40 de ani. Eu încă nu știu cum e să te simți la 40 de ani, mai am câteva luni. El e mai bătrân ca mine. Nu știu ce înseamnă 3 luni diferență. Și aici este baia. Baia mi se pare foarte faină. Ia uite, totul este autentic. Peste tot semne cu... Vezi că în Africa apa este un lux și vezi cum o consum. Ei cam aduc apa aici pe insulă cu cisterna, au tot felul de containere în care păstrează apa, bazine. Aici dacă vrei să te uiți
pe stradă, pe Switch. 5 pentru voi doi. Ca să vezi ce e pe stradă. Oh, iubitule. Mulțumim, mi-am zis. Ești un scump. Dă-i-le din mama. Că nu eu. Ia, iubita. Din păcate avem doar 2 băi, dar ne adaptăm. Băieții vom folosi o baie, fetele vor folosi cealaltă baie. Ca la camp, ca la, Exact, la tabără. tabără. Da, asta este baia băieților. Aici e mai fain de aranjat, că ai lumină multă. Da, dar nu, asta e baia băieților. Uite, avem un duș, avem ghiuvetă, avem toaletă. Este și în aer liber toaleta băieților, așa că nu are sens să avem stres că deranjăm. Și acum hai să mergem sus. Ia uite ce ușă avem la dormitor. Parcă e ușa de la găini, de la graj. Patul meu. Adică... Patul lui Amza. tău, mă, ce fain e pentru tine. Da, așa să dăm foarte bine. Și ăsta e patul meu și al Sarei. Mereu Asta mi mi-am se pare dorit cea mai să bună am cameră. plasă. De acasă i-am rugat pe prietenii noștri, i-am rugat, au zis, nu vreți să ne lăsați nouă camera aia? Mie, și sincer, vrea să nu. insist. Nu mi se pare cea mai bună cameră. Ție nu ți se pare, știu. Mi se Mie pare mi se așa mai pare. unsafe, știi, plină de, poți să intre de toate Cornelu și bâzdăgănile. Olivia au zis că pentru ei este important să fie înăuntru ca să poată să se ferească de țânțar, nu știu, ei se simt mai bine acolo pentru bebeluși. Liviu cu Emma și-au dorit un pat dublu și a zis că așa. Și noi aici avem patul extern și a fost așa o aranjare încât Da, am uite, nimerit avem în camera asta. plante din Mi-a astea plăcut. care vin direct, nu știu, Da, e de afară, direct. cine știe ce au înăuntru. Da. Iar aici este terasa, balconul sau zona de chill pe timpul zilei, direct din dormitor. No, cazarea asta pe care o vedeți voi, pe timpul zilei și cum arată acum ea, și cum arăta și în poze, de fapt, ni s-a părut superbă. Ce vrei mai mult decât să fii pe plajă, să ai o experiență autentică și să ai vibe-ul ăsta de bungalow. Este super. Ideea este următoarea. Când a venit seara, ceva s-a întâmplat, că a început să fie gălăgie, au început să apară șoareci pe acolo pe terasă, vântul bătea atât de tare încât noi sus, care stăteam la camera aia, care nu era jos, da? Nu aveam geamuri, nu aveam pereți, era atât de mult nisip până și trecea și prin plasa de la țânțari, până în pat, atât de tare bătea vântul și Sara n-a putut să doarmă, Liviu, Emma și ei s-au odihnit foarte rău, Cornel, Olivia și Iva iară n-au putut să doarmă, lor le era foarte cald, noi sus bătea vântul foarte tare, așa că a trebuit din nefericire să ne mutăm și următoarele 3 zile le-am petrecut în altă locație unde am și sărbătorit ziua lui Liviu. Suntem la a 4-a locație din Zanzibar. Oh, mamă, dar ce imagine de Zanzibar! Ia, uite aici demonstrație de masaj. De ce mi-a dat pantalonii jos, puțin acolo? Uai! Mama, Amza. Fac acolo jos la spate, mă. Da. Cum te simți, Amza? Foarte bine. Ești bine? Cum a fost? Ești mai spun un pic să se urce cu picioarele pe mine. Da, ca în Thailanda. Aha. Să-mi tragă mâinile așa sus. Aoleu. Locul unde ne mutaserăm era fain, dar era puțin mai la sud de Chihuengua, așa că adică nu doar pentru asta, dar și ca să ne distrăm, ne-am închiriat niște scutere și am plecat la plimbare, ceea ce este absolut superb. Superb. Aș zice că asta este un lucru neapărat de făcut, să luați motorul, să vă plimbați. Oricum, dragilor, nu vă fie frică nici în Kenya și în Mombasa, Diani, nu vă fie frică să ieșiți afară din hotel, resort, casă, unde mergeți și să vă plimbați și mai ales în Zanzibar, unde este mult mai safe. Nu vă fie teamă, șansele ca să se întâmple ceva nasol sunt foarte, foarte mici, poate mai mici ca în România. Ia uite. Deci ăsta e Zanzibarul, stânga-dreapta, ia uite cum arată localnicii, așa trăiesc pe aici. Asta este ceva foarte, foarte tipic de Zanzibar, ca să treci printr-un sat de genul ăsta. Cred că nu ai cum să te ferești, doar dacă vii într-un resort din ăsta imens și să nu vrei să treci prin sat. În Zanzibar este o poliție specială care oprește
turiștii și care are treabă doar cu turiștii. Poliția! Suntem în Africa și este foarte fain. Dacă conduci, de exemplu, mașina și ești alb la volan, poliția normală nici nu te oprește, doar sunt vreo 3-4 controle de poliție în tot Zanzibarul. Iar apoi, dacă un zanzibarist, un negru îți face probleme, se ia de tine, îți fură ceva sau așa, el este pedepsit foarte aspru. Ceea ce vă spun nu e părerea mea, este ceea ce ne-a spus taximetristul și taximetriștii cu care am mers. Și cred că de asta cumva și numărul de turiști este în continuă creștere și creștere, pentru că oamenii se simt safe, chiar dacă ești cumva într-o țară africană, nu ți-e teamă și nu pățești nimic, este safe. Astăzi ne-am închiriat scutere și ne-am oprit mai devreme undeva pe plajă și am zis, băi, hai să mergem pe plajă. Nu suntem noi singurii care facem asta, pe jos este plin de urme, biciclete și tot felul de mașini. Mamă, câte bărci sunt aici, plaja ce largă e, este super. Suntem undeva la vreo 20-25 de kilometri nord de Iwengwa, plaja unde suntem noi cazați. Cred că Amza vrea să alerge să vadă cât merge la oră. Hai Amza, da? 2 și ia 10, 17, 18, 17, 16, 17. Mai tare, mai tare, mai tare, hai! 17, 8, 20. Bravo, Amza, ai atins 20 la oră. 20. 20? Da, ai avut un sprint, ai dat un sprint mare. În drumul nostru pe plajă ne-am oprit pur și simplu la un resort unde ne-a plăcut nouă că se vedea frumos și arăta primitor și ne-am dus acolo, ne-am luat ceva de băut, am făcut o baie, am stat puțin, ne-am roecorit așa și am plecat mai departe. Deci astăzi este ziua lui Liviu, nu știu dacă știți, nu știu dacă a anunțat. N-a anunțat, nu s-a anunțat. Nu s-a anunțat pe știri, pe nimic? Nu, nimic. Nu știu, Pro TV, o antena, niște televiziuni, vai de capul lor. Liviu, n-au anunțat că e ziua ta. Da, noi sărbătorim așa cum se cuvine. Și am luat motoarele și acum ne-am oprit la scuterele. Și acum ne-am oprit la un resort și este foarte frumos. Are piscină cu apă bună, încă n-am verificat-o, dar o cred pe Sara. Și aici este absolut un view deosebit, nisipul, oceanul, verzui, albăstrui. Da. Ne-am oprit puțin să ne răcorim și după aia mergem mai departe. La transport, mobilitate și așa să dau un thumbs up, thumbs down, cine câștigă, Kenya, Zanzibar, amândouă la fel. În ambele locuri ne-am distrat efectiv și pe plajă și pe șosea și așa cu motocicleta. Aș da un thumbs up un pic, un 50 de puncte în plus la Kenya, pentru că experiența cumva culturală este mult mai autentică, nefiind atât de turistică. Deci dacă pleci de la plajă, te duci 10 km încolo, așa, adică încolo, opus, perpendicular pe apă, o să dai de Kenya adevărată. Pe când în Zanzibar, peste tot unde te duci, sunt turiști. O să vezi, dacă ați fost sau veți merge, sunt niște mașini albe de taxi cu care am fost și noi. În alea tot timpul sunt turiști și sunt efectiv peste tot. Peste tot. Deci, da. Doar că mi-a luat șofer de boda. Hai, ceva.
A venit seara și seara i-am făcut o surpriză lui Liviu, ne-am pus toți la masă și i-am luat un tort. Ia uite ce tort are Liviu. Băi, unde mai ai tu tort de mango și de iaurt? Zici că e crevini. Da, ideea e că am dat comandă de tortul ăsta, numai că... Ai și guacamole. Cât? De 2 kg, dar cred că sunt 9. Da, e mai mult. A venit chelnerul așa sfios și a zis că avem o problemă cu tortul, nu-i făcut și ne-a arătat acolo. Dar de fapt nu, tortul acum l-au făcut și trebuie să stea la rece câteva ore. Asta că eu gust pe Olivia. Hai să vedem cum Foarte bun. Cu iaurt. Iaurt și mango. Mango. Un masaj mai rămâne. Iubita, tort din ăsta să-mi faci. Că mănânc. Eu de obicei nu mănânc tort niciodată. Și l-am binecuvântat. E unul dintre prietenii mei cei mai buni și m-am bucurat foarte mult să fim împreună și de data asta. Sunt un prieten bun? Tu ești cel mai bun. Cum? Am zis că Liviu este unul dintre prietenii mei cei mai buni, am mai mulți. Tu ești cel mai. E clar? Da. Ok. Și înainte de a mânca tortul, în primul rând a primit cadoul mult așteptat de Emma, care în primul rând ea a făcut cadoul ăsta, iar apoi și noi prietenii. A primit Liviu o... Atenție, atenție. No way. Nu te gândi. Chitară? Nu are... Din păcate n-am putut să o aducem. Clar. Că trebuia să mai plătim bagajul de 2 escale până aici și... Deci chitara asta mi doresc de, cred că peste 5 ani. Am o chitară foarte bună, care o folosesc din 2006, cred că. Dacă chitara aia pe care o ai tu o numești bună, asta e cerească. Era ce trebuie. Îți dai seama, de atâția ani, atâtea ierni în frig, colin, toate cele, îți dai seama. Asta n-ai voie să o scoți în frig. Nu, asta e... Sunteți curioși unde ne place mai mult? Kenya sau Zanzibar? O să vă zic direct răspunsul. În Kenya ne place mai mult, dar o să și argumentez de ce. Ne place mai mult pentru că cred că acolo este locul nostru de suflet și am mers prima dată. Experiența din punct de vedere cultural este mult mai autentică. În Kenya sunt mult mai mulți creștini și dintr-una în alta intri în discuție cu oamenii, iar pentru noi asta este un aspect important și putem să vorbim cu oameni, putem să relaționăm, să ne conectăm în sensul ăsta și asta este super fain. Prețurile sunt mult mai mici, 12 zile de Zanzibar ne-au costat minim cât 3 săptămâni de Kenya. Ne pare rău că am fost în Zanzibar? Absolut nu. Nu v-am recomandat să mergeți în Zanzibar nici de cum. Cred că dacă nu ai curajul să te bagi așa, să-ți organizezi singur sau să te bagi la excursii sau, știi, în regie proprie să numim, cu siguranță Zanzibarul este o idee bună, pentru că sunt chartere care pleacă din România, cumva te duci, ești mai in and out, ești mai mergi prin agenție și în sensul ăsta cred că e o experiență de a gusta puțin Africa, dar după ce mergi odată în Zanzibar, cred că este timpul să experimentezi și altceva și recomandăm Diani cu căldură, dar cum ziceam, trebuie să fii deschis, să comunici, să te conectezi cu oamenii și să explorezi cultura. Ne vedem curând la un nou vlog de acasă, da? Să vedem ce zic fetele și să vedem și ce cumpărături am făcut din Africa. Ne vedem acasă.